Salutare! Reparăm astăzi un MacBook Pro A1706 care am înțeles că nu are backlight. I-am dat jos capacul ca să nu mai pierdem vremea. Acum la ele e destul de simplu, au o problemă cu flexul ăsta de aici care merge de la placa asta, practic de pe placa de bază vine un flex pe o plăcuță aici. Și de pe asta vin LVDS-urile, vine flexul de backlight și flexul de la cameră. În general, unul din flexurile astea, ori de la cameră, ori de la backlight, efectiv se rup, pentru că așa sunt construite. Cam asta e suspectul, fiindcă e problema lor clasică. Dacă căutați de pe FlexGate, este scandalul flexului de la Apple. Da? Da, acum ca să facem niște măsurători inițiale, putem să încercăm să întâi să ne uităm dacă încarcă, dacă avem ceva consum, dacă pornește. Da. N-am verificat, o să leg USB-ul, vedem acolo, hop, prea mult a mers acolo sus, a ajuns la 20 de volți. Dacă deschid capacul, nu face nimica. Da, dar acolo vedem și un curent de încărcare. Apăsăm butonul de power. Este mort. Complet. Acum vine de la un service unde au zis clar că... Da, bă, da. Da, deci auzim voiceover-ul. Sunt curios fiindcă astea de obicei dacă le miști un pic mai apare un pic de imagine la un moment dat. Da, cred că este complet mortal. Bun. Îi desfacem USB-ul. Închidem asta să nu ne deranjeze. Și primul lucru, îi deconectăm bateria. Da? Ca să-i deconectăm bateria la modelul ăsta, întâi trebuie să-i deconectăm cablul de date de la baterie și teoretic dacă îi deconectăm cablul de date, deci el are două conexiuni, are un cablu de date și conexiunea de plus și minus a bateriei. Dar dacă deconectăm cablul de date și bateria este originală, atunci practic alimentarea va fi sistată, dar ca să nu riscăm, vom deconecta și cablul de date care se vede aici. Ia să vedem dacă putem mări un pic. Da, vedeți? Asta este cablul de date de la baterie. Am desfăcut flexul și încerc să-l scot frumos. Bun. Îl dăm la o parte și desfacem șurubul acesta mare. Dacă găsim o șurubelniță potrivită. Da, și desfăcând șurubul acela, practic deconectăm plusul și minusul bateriei de la placa de bază. Bun. Da. Acum bateria este deconectată, punem deoparte și va trebui, să întoarcem invers, asta la o parte. Bun, și acum va trebui să desfacem șuruburile astea de aici. Le voi desface șuruburile și ne uităm un pic sub microscop să vedem ce se întâmplă. Poate vedem ceva sugestiv. Da, eu mă aștept să fie problemă de la cum îi zice, de la acel flex. Sper să fie rupt. Adică sper, nu sper, că acum că e flexul, că încă dacă ar fi de la placa de bază, cred că e mai ușoară reparația. Da, vedem. Bun, deocamdată îi desfacem șurubelele. Nu sunt multe, vreo 5000. Da, e ok. Așa. Și mai avem aici un capocel destul de mare.
Așa, și revin să... De fapt, ar trebui să-i desfacem și asta de aici. Ca să putem trage flexul de pe placă peste încoace. Așa, aici o să încurcă deja multe chestii. Bun. Cam așa ne interesează deocamdată. Așa, bun. Trecem sub microscop să vedem ce se întâmplă acolo. Bun, și am revenit sub microscop. Să-mi iau o pensetă și să vedem ce observăm, da? Acum nu știu niciodată, sincer, spre rușinea mea, nu mai știu care dintre flexuri sunt, care-i backlight-ul și care-i... da? Și asta este clar de la backlight, vedeți? Ruptura aici în flex. Se vede clar cum este rupt. E rupt așa. Bun. Hai să vedem dacă reușim. Teoretic există de cumpărat un kit de reparație. Practic cumperi o altă mufă, tai flexul și înădim practic mufa nouă. Acum foarte greu să lucrez așa, dar de lene, ca să nu îl dau jos, o să încerc să vedem dacă putem un pic curăța aici. Bun, am un vârf aici, foarte mare. Să vedem dacă ne descurcăm cu el, dacă nu, o să trec de la 245 la 100, cât e? 210. Îmi trebuie aici ceva să pun sub el să nu se miște. Punem un pic de flux. Și hai să încercăm să vedem dacă reușim să punem niște cositori pe tracesurile astea. Mi s-a dus. Bun. Cam greu un pic cu vârful acesta. Îmi trebuie acum aici să mi-l orientez cumva în altă poziție. În mod normal ar trebui scoasă toată chestia asta afară.
dar de lene nu voi face. Nu-mi place, știți ce nu-mi place? Nu-mi place că aici înspre mufă are un ground aici. Eu sper să nu-mi atingă partea de sus de traseele mele. Da, sper că suntem ok. Bun, hai să căutăm niște sârmă, să refacem traseele alea. Bun, să vedem ce avem aici. Avem de 002 și avem de 0007. Bun. O să încerc să pun niște cositor pe un pic de fir din asta mega subțire. Așa. Bun. Să ne tăiem niște firicele. Șase. Așa. Punem unul acolo. Un pic complicată treaba că mi s-au lipit între ele. Bun. Mai punem unul mai încoace. Da, le lăsăm deocamdată așa departe. Așa, și hai să începem cu asta din coace. Mie mi-e foarte greu să fac chestiile astea, fiindcă îmi tremură tare mâinile. Da, așa că voi încerca să lipesc pe asta întâi de toate. Bun, cred că e ok. Așa, hai să mai tragem unul mic. Acum am văzut că unii efectiv unesc conexiunile astea subțiri, trace-urile astea mici. Eu zic că ar trebui să fie unite, sincer nu știu ce să zic. N-am urmărit niciodată schema să văd cum este, dacă într-adevăr ele vin unite sau nu. Oare voi vedeți ceva? E clară imaginea? Bun, vreau să tai ciotul ăsta de aici. Așa, bun. Ăla dincolo nici nu trebuie, că nu era rupt. Asta mi se pare că cred că l-am ciuntit eu puțin când așa. E ok, asta e ok, ăla e ok. Asta eu zic că e bun. Și asta de aici zic eu că e bun. Mi s-a strâns aici o grămadă de mizerie. Bun, hai să încercăm să curățim un pic.
Așa. Asta mi s-a desfăcut. Cred că l-am desfăcut cu cum îi zice? Cu Q-tipul ăsta. Bun, l-am lipit înapoi. Asta e ok. Și la asta două mi-ar trebui un fir mai gros. Hai să vedem. Că am ceva de 002. Să căutăm un 002. Asta este insulated. Asta e neinsulated. Vom folosi din asta neinsulated, că e mai ușoară treaba. Cred că mi s-au cam oxidat firele astea mele. Încercăm să tăiem noi două bucățele. Da, deci asta este mai gros un pic. Filar să fie că e prea lung. Și mi-e greu să-l tai. 1, 2. Bun. Cred că sunt și un pic cam lungi. Unul mi-a rămas lipit aici. Dar îl luăm așa. Cred că e ok. Bun, aici mi-ar place să mai pun niște cositori, chiar dacă este sârmă. Așa. Măcar îl mai întărește un pic. Iarăși nu-mi place aici. Bun, și acolo ne trebuie o sărmuliță mică. Are unde îmi rămăsese o bucățică aici. Să mai încercăm să tăiem. Da, nu găsesc. Bisturiul, unde ești, bisturiule? Bisturiul a fugit de mine. Bun. O bucățică mică. Și hai să vedem cum o prindem noi acolo. Așa. Așa. Bun, cred că e ok. Să încercăm să mai tăiem un pic capetele astea. Bun. Și acum hai să mai curățăm puțin cumva fără să rupem sârmele.
Urâtă lucrare, ce-i drept. Nu-mi place deloc cum arată. Da, dacă merge. Dacă merge, poate că suntem ok. Bun, hai să vedem acum. Vreau să mai verific o dată cu multimetru în diode mode, să vedem ce măsurători avem aici. Bun, asta de aici, doamne, cum mi s-a strâmbat. Asta e 0. Bun, deci asta e masa. Asta de aici e masă. Asta de aici e open. Asta de aici pare a fi tot masă, nu prea place. Asta e ok. Asta e ok. Asta e ok. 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 Bun, nu-mi plac. Nu-mi place mie aici. Bun, deci asta e OL. Asta e masă. Asta îmi dă foarte mică valoare, nu-mi prea place. Dar poate că așa ar trebui să fie. Bun, punct 6, punct 6, 6, 6, 6, 6, 0. Nu mi-e foarte clar asta de aici. Deci asta mie nu mi-e foarte clar. Bun, hai să-i facem un test. Să vedem. I-am legat mufa de ecran la loc. Bun. Hai să legăm bateria. Nu-i șurubelnița bună. Așa. Jur că nu văd nimic aici. Nici voi. Ai, ce mă nervează. Bun. Așa, și hai să punem instrumentele, să le vedem, fiindcă va trebui, cum a fost deconectată bateria, va trebui să îi legăm alimentarea, da, ca să-și dea drumul. Tadam! Și avem backlight. Acum nu-l frec tare, fiindcă trebuie să să-i dau un pic de, cum îi zicea, UV glue acolo. Da, dar iată că încearcă să o ia. Da, și asta e resetat. Ce interesant. Bun. Așa, îl stingem un pic. Deconectăm iarăși bateria. Bun, și hai înapoi la microscop să vedem ce se întâmplă.
Unde am pierdut-o? Aici, așa. Bun, acum ar trebui să fiu ochitros și să-i fac și să-i pun sărmuliță și la celelalte trasee. Oare cum arată? Nu, eu zic că sunt ok. Bun, vreau să văd și firul ăsta altul de la cameră. Hai să vedem asta cum se prezintă. Mă rog, nu firul, mufa. Da, dar asta nu pare să aibă rupturi. Pare în regulă. Pare ok-ish. Bun, hai să căutăm niște UV glue și să-i dăm aici bine. Mai multe straturi. Așa, nu un pic. Trebuie un pic de răbdare să văd unde mi este UV-ul. Așa că e greu după mutare. După o mutare e destul de greu că nu mai prea găsesc nimica. Bun, ideea cu asta e să-l întindem cât mai subțire. Deci mai bine faci subțire și mai multe straturi, fiindcă atunci curing-ul o să fie perfect. Dacă îl pui prea gros, nu se va, UV-ul nu-l va întări cum trebuie, adică înăuntru va rămâne moale, pe din afară se va întări. Și nu e bine, e un pic cam gros pentru gusturile mele, dar așa, încerc să-mi întind firele alea înapoi. Așa, și dăm acum un UV. Bun, dăm cu lampa 20 de secunde și apoi încă 20. Am vrut să dau și aer cald, dar nu mi-e băgat în priză stația de aer cald. Ce prostie. Bun. Să vedem cum arată. Mai dăm un strat. Așa.
Îi dau un pic mai mult, îi mai dau încă 20 pentru că nu am băgat stația de aer cald în priză și teoretic la sfârșit dacă dăm cu aer cald se mai întărește un pic. Numai un pic să-mi închid pasta UV. Așa, și să curăț pensetele de pastă. Bun. Da, asta am folosit 0007 și 002. Asta este insulated și asta este conductiv, adică nu are nicio insulation pe fir, tot de 002. Bun, hai să vedem, hai să-i punem înapoi toate prostiile astea. Începem cu asta de aici, torxul de 3. Dacă îl și nimeresc. Și aici mi-ar trebui o lumină mai bună, că îmi bate de sus și mâna mea ține umbră. Așa să se vadă mai bine ce facem. Am trecut complet pe Linux, am renunțat complet la Windows, am instalat OBS-ul, acum filmez pe Linux, nu știu dacă am mai făcut vreodată chestia asta, dar pare că merge ok, absolut fără probleme. M-am chinuit un pic cu instrumentele să le afișez, că a trebuit să refac complet softurile să meargă în Linux și am folosit, am făcut ceva în Python, da, care practic e un web server și chestia asta o afișez din browserul din OBS, browser source, da, cu care m-am chinuit un pic pentru că eu folosesc Debian și la Debian pachetul nu conține pluginul de browser Linux source. A trebuit să instalez unul care nu cred că este extraordinar, fiindcă nu prea place calitatea cu care se afișează, dar cred că e ok deocamdată. Deocamdată e bueno. Ia, extraordinar. Bun. Și un ultim șurubel. Avem aici. Deci dacă aș și vedea ceva, ar fi teribilă treaba. Bun. Așa, trebuie să-i punem șurubul de la baterie. Întâi îl punem șurubul mare. Așa. Îi punem cablul de date de la baterie, că fără el nu va porni, nu se va inițializa. Bun, bun. Așa, și putem să-i punem și prostia asta înapoi. Cred că așa cumva era. Bun, și hai să vedem ce se întâmplă acum. Îi dăm așa de sus. Bun, și legăm USB-ul. 3, 2, 1. A trecut la 20 de volți. Bun, și acum putem să-i dăm și buton. Da, așa, și avem Apple logo. Dacă ar focaliza și aparatul.
706, asta este Intel. Unul dintre cele mai proaste modele de MacBook-uri Pro. Nu înțeleg de ce le-au făcut în halul ăsta. Nu vreau să focalizeze asta nici cum. Limba română. Bun. Închidem ecranul. Da, îl deschidem. Avem imaginea fără nicio problemă. Bun, cam asta este. Laptopul pare a fi resetat. Asta este. Reset password. Bun. Nu mă mai interesează mai departe. Nu e pentru mine. Îl sting. Asta a fost reparația de flex. Bun. Îl închidem și îl predăm înapoi oamenilor. Da, cam asta a fost. Sper că v-a plăcut. Dați-mi un like, subscribe dacă nu ați făcut-o și ne vedem data viitoare. Salutare!